Salut! Eu sunt George. Astăzi o să vorbim despre Nikon Z6. De ce fac acest review după atâta timp? Ei bine, majoritatea youtuberilor au o părere nu prea bună despre acest aparat, fiind foarte criticat și oarecum dat la o parte. În acest video am să vă arăt cât de mișto e aparatul. Când am pășit acest drum al fotografiei, am făcut-o cu Nikon și anume Nikon D60. De-a lungul timpului am folosit diferite aparate foto Nikon, iar în cele din urmă am făcut pasul către mirrorless și nu m-aș întoarce la DSLR și am să explic și de ce. Cel puțin în cazul lui Nikon, tranziția către mirrorless a fost foarte ușoară. L-am luat la primul eveniment și l-am folosit ca pe orice alt aparat, descoperind de-a lungul timpului diverse lucruri bune sau mai puțin bune. Nu am să-l compar cu alte branduri, deoarece nu am avut ocazia și bugetul de a testa altele. Oricum, consider că nu e suficient câteva zile pentru a-ți face o părere despre un aparat și de a concluziona dacă este într-adevăr sau nu bun. Am să sar peste specificațiile aparatului, deoarece se regăsesc la un click distanță și am să încep cu gripul acestuia. Cel mai recent aparat din geanta mea înainte de Z6 este Nikon D750, la care consider că gripul este puțin mai bun. Pentru o mână cu dimensiunea mică-medie, degetul mic nu are suficient loc. Una peste alta, după o zi tipică de fotografiat la un eveniment, e foarte ok, nimic deranjant. Butoanele sunt similare, cu excepția rotițelor pentru diafragmă și timpul de expunere. Sunt mai bine definite față de D750, un pic mai clicky. În rest, m-am obișnuit cu noul aparat și regăsesc tot ce am nevoie relativ repede. Continui cu ecranul, care este foarte bun, iar faptul că este tactil îl face foarte folositor pentru diverse task-uri. Ceea ce nu-mi place și cred că s-ar putea rezolva printr-un upgrade de firmware este cum se afișează setările în momentul în care vizualizăm fotografiile direct în aparat. În partea de jos a fotografiilor vizualizate avem o bară semi-transparentă care ocupă o parte din fotografie. Ca și rezolvarea acestei mici probleme, putem folosi modul de vizionare full screen. Marea schimbare față de DSLR este vizorul electronic, care la prima utilizare a fost wow. Imaginea afișată este foarte bună și de o dimensiune mai mare, iar modul în care l-am folosit nu a adus niciun dezavantaj. Are o rată suficient de ridicată încât să nu se simtă delay-ul foarte tare. Singurul mod în care am simțit un oarecare dezavantaj a fost folosind modul Continuum Extended, mod în care nu există blackout. Blackout însemnând ecranul negru dintre declanșări. Ceea ce am sesizat că mulți nu înțeleg este faptul că aparatul este într-un mod live pe ambele display-uri, adică pe vizorul electronic sau LCD-ul de pe spate. Nikon a gândit foarte bine camera și a pus un senzor care detectează când duce aparatul la ochi. Singura problemă la acest aspect și pe care am întâmpinat-o a fost ca vizorul să nu se deschidă odată ce am dus aparatul la ochi. Ca rezolvare, trebuia depărtat și apropiat din nou. Personal, în majoritatea timpului îl folosesc ca pe orice alt DSLR, adică fotografiez folosind vizorul electronic, iar pe LCD, odată depărtat de la ochi, se afișează setări, baterie și altele. Acest mod ajută bateria să țină puțin mai mult. În unele situații îl pun pe modul automat, mod în care, odată depărtat aparatul de la ochi, se deschide LCD-ul pe post de vizor, acel mod Live View. Autofocusul și expunerea depind una de alta. Aparatul funcționează foarte simplu. Dacă avem o expunere bună, aparatul focalizează fără probleme. Dacă avem o scenă foarte întunecată unde detaliile lipsesc sau o zonă foarte arsă unde detaliile de asemenea nu există, aparatul se chinuie sau nu focalizează. Se poate seta similar unui DSLR, adică ceea ce ne arată pe vizor să nu coincidă cu setările de expunere. Sunt situații în care acest mod ajută, dar în majoritatea nu este necesar, deoarece aparatul este destul de deștept. De exemplu, când pui un blitz sau un trigger pe aparat, odată pornit, acesta ajustează luminozitatea încât să vadă scena
mai bine pentru o focalizare mai corectă. Un lucru care l-am observat față de DSLR este că aparatul focalizează mai bine cu un obiectiv mai luminos. De-a lungul timpului nu am avut multe obiective, însă l-am avut cel mai potrivit pentru evenimente și anume 2470 de la Nikon. Față de fixele de 1.8, acesta s-a dovedit a fi cel mai de încredere pentru acuratețea focusului. Pe sistemul mirrorless am folosit ca și test 35 de mm 1.8 de la Nikon cu adaptorul f2Z și 2470 2.8, obiectivul nativ montură Z. În urma testelor, într-un cadru unde zoomul nu reușea să focalizeze, cel fix reușea datorită diafragmei mai mari. Cum ziceam, aparatul este destul de deștept, iar cei de la Nikon au gândit unele aspecte când l-au construit. În modul de focalizare single, dacă avem o scenă mai întunecată, iar noi folosim o diafragmă mai închisă, spre exemplu, aparatul își deschide diafragma pentru o iluminare și o focalizare mai precisă. Pe modul continuu trebuie să fim atenți deoarece aparatul nu face aceste ajustări și pentru a avea o performanță mai ridicată a autofocusului e recomandat să folosim o diafragmă mai deschisă, evident în cazul iluminărilor mai slabe. Pentru evenimente precum majoratele, unde lumina ambientală este creată doar de luminile DJ-ului, cele mai bune rezultate le-am avut folosind modul continuu dinamic 9 sau modul single, evident cu selectarea manuală a punctului de focalizare. Cel mai mare dezavantaj din punctul meu de vedere este faptul că aparatul folosește o lampă verde în cazurile în care avem nevoie de o lumină suplimentară pentru focalizare. Lampă care se regăsește pe blitzuri și care sunt mai discrete și în același timp mai bune. Aparatele mirrorless de la Nikon momentan nu declanșează astfel de lămpi. Performanța autofocusului din Z6 este mai bună, dar în același timp mai proastă din cauza acestei lămpi. Fiind obișnuit cu DSLR-ul, unde puteam focaliza efectiv în beznă, mirrorless-ul nu reușește. Se poate fenta aliniând punctul de focus cu locul unde lampa luminează în cazurile mai extreme. În același timp, într-o scenă de iluminare scăzută, Z6 vede mai bine și focalizează ceva mai bine ca un DSLR. A avut mai multe avantaje sistemul mirrorless, în ciuda faptului că la început am avut ceva ratări de focalizare în scene similare unui club, am continuat să-l folosesc și să-l înțeleg mai bine. Am învățat să mă poziționez mai bine, am învățat că modul dinamic 9 este foarte bun pentru subiecții care dansează în scene de iluminare scăzută. Un alt avantaj al sistemului mirrorless este faptul că nu mai are nevoie de calibrare fină. 35-ul 1.8 de la Nikon, cel puțin copia mea, dacă o calibrez să focalizeze precis la distanțe de 2 metri, distanță tipică pentru subiect uman, nu focalizează foarte bine și precis pentru distanțe îndepărtate cum ar fi peisaj. Dacă îl calibrez pentru scene îndepărtate, pentru scenele apropiate sau foarte apropiate, cum ar fi detaliu sau o verighetă, nu focalizează corect. Nu este o diferență mare, dar există. Acuratețea și repetabilitatea sunt foarte bune. Prin acuratețe și repetabilitate mă refer ca rezultatele în urma focalizării aceluiași subiect de mai multe ori să fie precise și similare. Aparatul a făcut posibilă fotografierea și din alte unghiuri, deoarece are un sistem foarte bun de focus, disponibil și pe modul Live View. Fiind un tip mai scund, vizibilitatea în biserici mi-e blocată de îmbrăcămintea preoților sau în cazul botezurilor de aglomerare de oameni. În momentele acestea pur și simplu ridic aparatul și fotografiez de sus. Pot muta cu ușurință zona de focus cu ajutorul joystick-ului. Ca și moduri de focalizare, nu sunt cel mai mare fan al modului automat de detectare a feței sau a ochilor. Un sistem bun de focus nu înseamnă că aparatul detectează ochii mai bine sau de la distanță mai mare sau că acesta confirmă un focus corect. Am întâlnit multe cazuri în care focusul era confirmat de către aparat, însă fotografia nu era în focus precis. Prefer un sistem care unde îți selectezi zona de focus, acolo se iasă și în fotografie, astfel oferind încredere. Nikon Z6 oferă acest lucru dacă înțelegi modul în care funcționează și modurile de focalizare care să le utilizezi în situațiile în care se pretează. Consider că în cazul evenimentelor, unde momentele sunt imprevizibile, modul de detectare a ochilor nu este de încredere. Există momente în care nu avem fețe umane în cadru sau nu sunt cu fața către aparat. În experiența mea și modul în care lucrez, anticiparea și selectarea manuală a zonei de focalizare este mai sigură. În cazul unor ședințe lipsite de presiune, focusul cu detecția ochilor este foarte mișto.
Pentru a înțelege și mai bine cum funcționează aparatul, trebuie să înțelegem și modurile de focalizare. În modul single sunt disponibile mai multe casete care sunt de dimensiuni diferite. În cazul cele mai mici, modul pinpoint, acuratețea este scăzută și în același timp ridicată. Acuratețea este ridicată deoarece focalizăm fix pe zona dorită, de exemplu diamantul unui inel, și este scăzută pentru că numărul de puncte de focus din caseta cea mai mică este mai mic. De aici rezultă și haunting-ul pe care îl face aparatul și viteza scăzută a acestuia. Un mod de focus cu o casetă mai mare poate să ofere rezultate diferite în cazul în care subiectul este mai mic decât caseta. Se poate ca utilizatorul să încadreze un subiect în acea casetă, subiect care este mai mic decât caseta în sine, în moment în care aparatul alege subiectul din interiorul casetei, care poate fi diferit față de ce ne dorim noi. Modul continuu dinamic nou culege informații din împrejurim pentru a avea un focus și mai bun în cazul de iluminare scăzută. Sunt situații în care acest mod oferă o casetă de focus prea mare. Nu recomand în cadrul evenimentelor modul de focalizare pe întuneric, low light photography, deoarece este foarte lent și se poate activa chiar și când nu ne dorim. De exemplu, pe haine închise sau păr închis la culoare. În momentul în care se activează, camera are un delay și imaginea pe vizor este foarte sacadată. La momentul achiziționării aparatului, acesta era disponibil doar cu versiunea 2.0 a firmware-ului. Am folosit aparatul doar cu obiective adaptate, doar partea de petrecere era ceva mai dificilă, însă am obținut cadre decente și suficiente. Odată cu achiziționarea unui obiectiv nativ și îmbunătățirea firmware-ului, performanța s-a îmbunătățit, dar nu ca și cum ar fi fost rea și a devenit bună, ci a fost bună și a devenit și mai bună. Elefantul din cameră, un singur slot de carte. Am căutat diverse informații din diverse surse. Am aflat că în cazul aparatelor cu 2 sloturi SD, dacă informația scrisă de aparat este greșită, informația cu eroare este scrisă pe ambele carduri la fel. Caz concret, am avut un Nikon D7100 care de 3 sau 4 ori de-a lungul celor 70.000 de cadre făcute declanșa normal, însă nu scria informația pe carduri. Problema este relatată chiar și în comentariile de pe F64 al produsului. De atunci s-a instalat obiceiul de a verifica fotografiile constant. XQD sau CF Express nu sunt scutite de probleme, însă funcționează pe interfață PCI Express, interfață foarte rapidă și au corecție de memorie. Cardurile fizic de asemenea sunt mult mai robuste. Pentru minimizarea problemelor, tratez cardul din aparat ca pe o memorie internă, copierea o fac prin cablu și formatez după fiecare eveniment sau sesiune de fotografiat. Există de asemenea și diferite tipuri de backup prin wireless sau Bluetooth către telefon, însă în cadrul unui eveniment consider că nu se pretează din cauza timpului. Dacă în 10 ani de zile nu am avut probleme cu niciun card SD, cred că o să fie ok unul singur XQD sau CF Express și sunt sigur că următoarea versiune a lui Z6 sau o versiune superioară o să fie cu 2 sloturi. Bufferul aparatului este generos, mai ales pentru un tip ca mine care nu trage în rafală. M-am descurcat și cu D610 care imediat se umplea. Senzorul nu m-a dat pe spate și în utilizarea de zi cu zi este similar celui de pe D610 sau D750. Nu am analizat nivelul de zgomot la sensibilitate ISO ridicată, dar sunt tot pe acolo, fiind senzor full frame. Legat de culori, nu pot să mă pronunț deoarece diferențele sunt subtile, iar eu oricum folosesc preset-uri pe profil Adobe. Nu insist pe performanța senzorului, deoarece nu este cea mai importantă caracteristică pentru mine. De-a lungul anilor, Nikon s-a dovedit a fi foarte bun pe partea de senzor, mai ales cei full frame, deci așteptările erau similare. Am fotografiat în situații de iluminare scăzută, folosind timp de expunere relativ lungi, pentru a nu degrada calitatea imaginii, care este afectată odată cu ridicarea valorii ISO. Cu DSLR nu aveam încrederea să folosesc niște timp mai lungi de expunere. De obicei, 1x60 cu focale mai largi sau 1x100-125 cu focale mai lungi, precum un 85. Stabilizarea mi-a schimbat și modul în care abordez scenele întunecate. Efectiv, am încredere să ies noaptea, să fac portrete, fără ajutorul unor lumini adiționale.
Bateria este foarte bună în ciuda ratingului celor de la Cipa de doar 310 cadre. În funcție de utilizator poate să difere foarte mult. Spre exemplu, dacă avem un shooting de 1-2 ore și realizăm aproximativ 1000 de cadre, nu este nicio problemă. Însă pentru o zi tipică de nuntă, unde acțiunea se desfășoară pe mai multe ore, numărul de cadre este mult mai mic. Ca medie din ultimele evenimente, 800-1000 de cadre per baterie. În final, nu pot decât să-l recomand. A fost deseori la ofertă, iar pentru prețul cerut, consider că este demn de luat în considerare. Sper că v-a fost folositor videoul și vă mai aștept la altele.